Bună ziua, oameni buni! Totul despre zmeu. V-am arătat cum se face un zmeu. Cum se înalță de unul singur, cum se repară și atâtea. Dacă respectați într-adevăr ce am spus eu, o să faceți un zmeu foarte bun, o să înălțați și totul o să fie bine. Astăzi o să vorbim despre lipici. Mulți întreabă, domne, cum să face lipiciul? Și mulți lipesc zmeul cu lipiciuri care de fapt nu sunt bune. Să dezlipesc. O să vă arăt eu cum să face lipici foarte bun, fiindcă acel lipici făcut din făină cu apă sau glicerină, glucoză, sirop de porumb sau ceva nu sunt bune. Nu lipesc. Degeaba se spune, ei n-au lipit în viața lor, nici măcar 1%. Eu am făcut sute de zmeuri, știu ce aia să lipești un zmeu. Și reclama peste tot că lipește, vezi, Doamne, scaune, mese. Nu e adevărat. Cum să lipească numai cleiul? Da, cleiul, da. Că zmeul, maestrul meu, lipea cu clei ultima dată. Dar prima dată, până anii 30-60, se lipea cu acest lipici pe care îl fac eu. O să vi-l arăt cum e rețeta, procesul tehnologic. Dar după 60-70 era o meserie, adică zmeurar, făcea zmeu și făcea numai cu clei. O să vă spun și cum să face cu cleiul, dar e puțin mai greu, adică trebuie să fii puțin mai atent ca să nu cumva să strici și zmeul. Dar acest lipici este pentru orice hârtie și lemn hârtie, atenție, nu fier sau altceva. Ce avem nevoie? Făină, zahăr, sare și apă. Acum, cantitățile în funcție de mărimea borcanului pe care vreți să-l realizezi până la sfârșit, că o să-l pui într-un borcan și, atenție, va sta la frigider. Fiindcă, dacă îl lași afară la căldură, fierbe. Și atunci face și mucegai. Încă eu nu știu o rețetă chimică ca să poată să-l țină fără să se strice. De aceea trebuie ținut la frigider. E mai complicat, așa ar fi pe piață acest lipici care e de 1000 de ori mai bun decât toate, nu se pune problema. Dar aici e vorba de o invenție, adică cineva să știe chimic cum ai putea să-l faci, să nu se strice. De aceea, după ce îl facem, îl punem în borcanele, în recipiente și îl punem la frigider. Și va sta luni de zile acolo, fără să se strice. Și când vrei să lipești o hârtie ceva, îl scoți și lipești. Este extraordinar. De ce avem nevoie? Făină, zahăr, sare și apă. În funcție de cantitatea lipiciului pe care vrei să-l faci, se pune și făina, zahărul și sarea. Deci, 1, deci 2, 3, 4 și 5. Dacă vrei să faci mai mult, pui și 6, da? Asta e făina. După care, zahărul, deci aici 1, da? 2, 3 și sare, deci sare, 2, da? 2 lingurițe. Deci, uitați-le, acestea toate se pune într-un recipient mai vechi și cam vă orientați un par cu apă. Să vedem cum îl facem. Într-un recipient mai vechi, puteți să amestecați cu o fâculiță, cu o lingură de lemn sau ar fi bun chiar un băț. Puneți pe foc și las fâculița, zicem, și mestecați. Nu lăsați să se prindă, trebuie să fiarbă foarte, foarte bine până să îngroașe. Deocamdată e în stare, uitați, lichidă. Nu trebuie să aibă cocoloașe. Și mestecați. Trebuie să fiarbă bine.
el trebuie să fie foarte gros, așa ca o mămăligă, adică pur și simplu nu apă chioară, trebuie să fie la culoarea maronie aproape și atunci e tare și e foarte bun de lipit. Deci cam un sfert de oră va trebui din funcție de foc. E foarte bine și cu un lemn, așa mai lung, ca să nu vă frigeți. El începe să se îngroașe, trebuie să amestecați. O atenție cu bățul. El trebuie să fiarbă bine, că dacă rămâne doar făină cu apă, lipește, dar nu are forță. Fierberea lui îi dă forță. Uitați, mestecați așa, nu vă grăbiți, va fi foarte bine, a ieșit bine. Uitați, el începe să se îngroașe. Observați? Începe să se îngroașe și e ok. Uitați, din ce în ce mai tare. Îl vedeți? Din ce în ce mai tare. Observați? Din ce în ce mai tare. O să iasă bine. Dacă nu fierbe bine, nu o să fie bun. Aveți grijă să nu se lipească, de aceea trebuie să-l mestecați. Observați cum se amestecă? Observați. Din ce în ce mai tare. Iar îl luăm și iar îl mestecăm. Uitați. Deja începe. Observați? S-a întărit bine. Așa. Și iar îl punem. El trebuie să mai aibă apă la final. Nu trebuie să fie uscat. Atunci ăla nu mai e lipici. Uitați-l. Vedeți cum este? E foarte bun. La fel și cleiul se lucrează la foc, dar numai că cu cleiul e puțin mai dificil și să nu vă ardeți, să nu puneți pe zmeu, să picure, să stricați zmeul. Dacă vreți să lipiți un zmeu, oricum cleiul cel mai bun, nu se pune problema. Dar acesta nici nu e toxic, așa cum am zis, și e ok. O să vă arăt și cum e cu cleiul, ca să prindeți tehnica. Altfel, dacă nu știți, nu puteți să lucrați cu cleiul. Uitați!
Să vedem cum a ieșit. Uitați, e foarte tare, observați, foarte bun. Înțelegeți? Așa trebuie să fie ca să lipească. El când se usucă, se face beton, nu se pune problemă. Ăsta e de vreo 6 luni și e foarte bun. Uitați, și ăsta este foarte gros, foarte bun. Nu s-a întărit, nu nimica. Dacă îl lași, nu-l ții la frigider, el se va strica, se va despărți, va apărea apă și va face mucegai și deci nu mai e bun. Atunci nu mai lipește, nu poți să fii sigur. După ce l-ai făcut, deci acum îl bagi într-un recipient, așa. Observați, îl bagi într-un recipient, într-un borcanel, îl strângi bine și îl bagi la frigider și va sta foarte bine acolo și îl scoți când vrei să lipești. E foarte bun. Atenție, eu vreau să vă învăț și să nu faceți greșeli. La lipici, atenție mare, nu te apuci să lipești un zmeu, să-i pui speteaza dacă nu controlezi lipiciul. Cum se procedează? Deci, luăm lipiciul, da? Dăm pe un băț, pe o spetează, da? După care punem așa o hârtiuță, observați, așa, așa, și o lăsăm eventual până a doua zi. În momentul în care tu tragi așa și se dezlipește, nu este bun. În momentul când ai tras, hârtia trebuie să rămână pe băț. Atunci este bine. Eu fac lipiciul ăsta de 10 de ani și nu mai trebuie să verific. Dar voi luați o scândură înainte să lucrați, lipiți hârtie pe ea și dacă el rămâne așa alb când tragi, observați, rămâne așa alb, atunci înseamnă că e ok, observați. Deci trebuie să rămână lipit așa, atunci înseamnă că e bun. Sau altă metodă, uitați, faceți așa, vedeți? E lipit. Atunci e bun și puteți să continuați să lipiți cu el, altfel nu. Puteți să stricați ceea ce lucrați, zmeul sau altceva. Și în cazul în care faceți lipiciul meu, trebuie neapărat să verificați și în cazul cel mai rău să puneți 2-3 linguri de aracet. Că v-am zis, nu se poate lucra cu aracetul, fiindcă trebuie să ai viteză când faci un zmeu, fac un zmeu în 5 minute. Pe când cu aracet îi pui spetează, trebuie să pui niște greutăți, că să o sucă greu, nu poți să lucrezi repede. Înțelegeți? Deci trebuie neapărat verificat. Pătrul zmeurar, maestrul meu, nu folosea așa ceva, doar la început, după care în ultimii ani făcea numai cu clei. Poate să fac un videoclip și cum se lipește cu clei, dar e mai complicat, fiindcă acolo sunt niște pufulețe așa, să bagă în oală, să topește, să lucreze lichid, să dă pe spetează, să pune și miroase urât în casă, este mai dificil, vă puteți arde. Puteți să pătați zmeul, să stricați. Deci, cel mai bine, în cazul cel mai rău, vă duceți și luați de la magazin următorul produs. Să scrie acolo lipici, lemn, hârtie. Și atunci e ok. Sper că ați învățat cum să faci un lipici bun. Dacă vreți să învățați cum să faci un zmeu, cum să face garda la zmeu, gura zmeului, cum se înalță un zmeu de unul singur, cum te joci cu un zmeu, cum se rupe o soară foarte groasă, puteți urmări în cursul meu. Totul despre zmeu, unde veți găsi niște date pe care nu aveți de unde să le luați. Nu mai stă acei zmeurari de altă dată și deci aș vrea ca să învățați, să duceți mai departe tradiția acestui zmeu care de fapt ne reprezintă pe noi, nu acele trucaflețe. Acesta este zmeul nostru.